Alexandrina? Bravo! Bravo, bravo! Da, mâncăm. Cartoșică e bună, da? Alexandrina? Tobâschi? Ia, lui tata. Nu. Ia în gură. Ia, Nu, Alexandrina. Nu? Nu, Alexandrina. Ia, Alexandrina, uite. Ia ți-o pânică, da pânică, vrei pânică? Ia. Hei. Așa. Ia uite la tata. Ia. Alexandrina. Așa. E are în gură. Alexandrina, să-mi du-ți, mămică. Ce vrei să pui? Vrei mâncare? Vrei mâncare? Alexandrina? Ia. Nu, Alexandrina. Da. Așa. Bravo. Привет. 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 Am mâncat. Nu, Alexandrina. Da? Uite la mine. Nu, Alexandrina. Nu vrei, fata gata, s-a săturat. Așa. Bravo. Așa, ștergi. Bravo. Este.